Împreună suntem Ania și Rebe! noi facem roleplay-uri și vom face foarte multe meme-uri, mai ales bloopers. O să ne jucăm jocuri ceva de genul Free the Facility și da, este primul videoclip. Da, ca să intrați în roleplay-urile noastre trebuie să verificați descrierea acestui clip. Exact. În acest subscription este și, cum să zic, stai un pic, este ceva de genul TikTok-ul nostru, Messengerul dar că și Messenger. scuzați. Da. Da. Și ceva de genul, noi căutăm 4 băieți și 2 fete să intre în roleplay-ul nostru. Deci, dacă aveți Messenger sau WhatsApp, să vă trimiteți numărul de telefon. Și dacă aveți Messenger, numele vostru de Facebook. Noi o să-l scriem în description. Și ca să știți, o să vă ștergem numărul de telefon pentru că pur și simplu nu vrem ca altcineva să vă dați text și o să vedeți acolo pozele noastre de profil. Exact aici pe pe ecran WhatsApp. acum. Da. Și ca să știți, eu o să fac poza de profil acestui cont și de genul intro-ul, ca de obicei, și de obicei Rebe se ocupă cu editatul videourilor pentru că eu sunt foarte nașpa să fac așa ceva. Doar că da. Dacă în fiecare săptămână vom face un Q&A. Da. Vorbind și despre giveaway-uri, o să facem exact la 500, 100, 150 și așa mai departe. Adică de la 50 în sus. Da. Adică am 50, ok, de la 50, ceva de genul din 50 în 50. Da. O să facem câte un giveaway. Exact. Și noi postăm decât dacă avem chef sâmbătă. Decât dacă Și, avem timp, de fapt. Exact. Și dacă facem roleplay-uri, alea le postăm cu chef, pentru că e ceva de genul foarte greu să le și editezi. Și dacă noi acum o să filmăm, nu știu, un episod mâine, probabil o să apară după 2 zile, pentru că e foarte greu să editezi. I like him too. Și vă rog, scuzați-mă că ceva de genul vorbesc, dar că pur și simplu, na, de ce să nu vorbesc? Noi o să vorbim și cu abonații, chiar dacă nu sunteți în roleplay, o să vorbim când avem timp. Exact. Și da. Și vă rog să nu dați cu hate-ul pentru că nu este respectuos în niciun fel. Adică, da. Și dacă ceva de genul scrieți în comentarii înjurături și de-astea, Rebe va merge și le va șterge, pentru că de ce să nu așa. Ok, cam atât a fost. Și da. Cam atât a fost cu acest clip și o să ne revedem în următorul clip.